Ai spus de câteva ori că există mai multe școli de defensivă sau alți operatori, furnizori de cursuri de defensivă. Care ar fi aceștia? Sunt unii din colegii, din foștii colegi din motorsport, da? Și vorbim aici de Napo Carale cu Bogdan Marișca și cu echipa cu Simone, cu Tempestini la Cluj. Vorbim de Vali Porcișteanu, vorbim de Dan Gârtofan, vorbim de Florin Staici la Timișoara, de Silviu Toma la Adâncata. Sunt companii care și-au făcut sistemul lor de trainer intern și mai sunt unii care fac sistemul de pregătire teoretică în România și se duc la practică pe afară. Mai mult de atât a venit sistemul din Ministerul de Interne. Apropo, Ministerul de Interne care a dat în prima fază aviz negativ la această lege, dar după ce s-au schimbat miniștri și după ce s-au reorientat, au revenit și au dat aviz pozitiv atunci când această lege era în Parlament. Și ei și-au făcut în jur de 70-80 de traineri interni. Acum și-au făcut și un poligon asemănător cu ce am eu aici, undeva la Popești la Ordeni, care va fi utilizat doar pentru Ministerul de Interne. Tocmai această lege ar fi trebuit să reglementeze și să-i adune pe toți, mai puțin Ministerul de Interne, sub aceeași pălărie, adică la Ministerul Transporturilor. Să se impună niște programe care ar fi fost logice, care sunt oarecum agreate din străinătate, cu noi, fără noi, nu contează, încât să se transmită mesajul corect. Ideea este așa, decât să dau bani la post-accident, mai bine dau bani la înainte de accident. De ce să plătesc morții, răniții, accidentații, bineînțeles și pagubele materiale, și să nu plătesc în așa fel încât să nu se întâmple?